Hai să te învăț să faci un cardigan hexagon din waffle stitch. Salvează filmulețul. În general, acest proiect eu nu îl recomand începătorilor, este un proiect de dificultate medie spre grea și alt lucru despre el este că mănâncă foarte mult fir, adică pentru un cardigan oversize o să ai nevoie de, să zicem, cu 20-30% mai mult fir decât pentru un cardigan făcut cu un model mai comun. De data asta eu folosesc o croșetă de 4 mm și un fir Yarn Art Merino Flowers. Mie nu-mi place să fac magic ring, ție dacă îți place și cu asta începi, poți să faci un magic ring. Eu o să fac un lanț de 4. 2, 3, 4. Unești în primul ochi de lanț și apoi pe acest lanț eu încep întotdeauna cu un ochi. Deci ții mâna pe croșetă, dai pe după, bagi în centrul lanțului și facem primul ochi. Și facem grupuri de câte 2 piciorușe duble cu lanț de 2 între ele. Și așa vom face 6 grupuri de câte 2 piciorușe duble cu lanț de 2 între ele. Ne vedem la final. Am ajuns la final, am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6 grupuri de câte 2 piciorușe duble cu lanț de 2 între ele. Facem încă 2 ochiuri de lanț și unim în V-ul de la primul ochi pe care l-am făcut. Uite așa, cu slip stitch. Acum, acest model se lucrează odată într-o parte, apoi întorci. Deci întorci și o să lucrăm acum pe partea asta. Și acesta va fi dosul lucrului nostru. Și facem primul ochi în spațiul ăsta de aici, da? Facem un picioruș dublu, facem un lanț de 2, facem iarăși încă un picioruș dublu și apoi în astea dăm pe după ele. Uite așa. Dăm un picioruș dublu pe lângă primul stâlp, încă unul pe după al doilea stâlp, apoi facem iarăși în colț un picioruș dublu, facem un lanț de 2, încă un picioruș dublu și facem tot așa până la final. Pe după stâlpișorii ăștia de aici dăm pe după ei prin față, apoi facem câte un picioruș dublu cu lanț de 2. Ne vedem la final. Am ajuns la ultimele 2 ochiuri care facem pe după ele în față, cum am făcut până acum. Și apoi, în primul ochi de aici din colț, unim cu slip stitch în V-ul ochiului. Sau dacă voi nu puteți să faceți așa, puteți să faceți un stâlp din lanț de 3. Bun, acesta a fost spatele. Acum întoarcem și lucrăm iarăși pe față. Tot aici în colț, primul ochi, care va fi evident tot picioruș dublu, pentru că doar cu asta o să lucrăm tot proiectul. Facem un ochi în spațiul de aici și apoi o să vezi că unele stâlpișoare ies în afară, iar altele sunt un pic mai în spate. Astea care ies în afară trebuie să dai pe după ele, adică primul stâlpișor o să dai pe după el prin față, iar apoi o să observi că celelalte 2 sunt în spate, iar alea din spate bagi în ochiul de sus și faci picioruș dublu în ochiul de sus. Deci 2 piciorușe duble în ochiul de sus, că astea sunt mai în spate, iar ăsta e în față, dăm prin față pe după el. Iar aceasta va fi partea din față a proiectului nostru, iar ăsta va fi dosul. Deci asta e fața, da? Acum lucrăm pe față. Iar aici, în colț, facem 2 piciorușe duble. 1, 2. Lanț de 2 între ele, încă 2 piciorușe duble. Iar când vom lucra pe față, întotdeauna în colț vor fi 2 piciorușe duble cu lanț de 2, iar când vom lucra pe dos, în colț va fi doar un picioruș dublu, lanț de 2, încă un picioruș dublu.
Bun. Iarăși pe după stâlpișorul din față. Astea sunt mai în spate, punem în partea de sus, în ochiul de sus, 2. Apoi iarăși pe după stâlpișorul din față. Și în colț iarăși facem 2 piciorușe duble, lanț de 2, încă 2 piciorușe duble. Ne vedem la final. Am ajuns la final, iar aici o să facem la fel, încă 2 piciorușe duble în colț. Lanț de 2. Iar aici, pentru că avem deja un picioruș dublu pe care l-am făcut când am început rândul, facem doar 1. Și unim în primul ochi. Și apoi întoarcem lucrul pe dos. Iar pe dos aici este un pic tricky pentru că dacă observi, noi am terminat un pic cam departe de colț, iar noi trebuie să facem primul ochi în colț. Și acum ce facem? Mergi în ochiul de lângă, faci un slip stitch și apoi faci picioruș dublu în colț. Și acum ești mai aproape. Picioruș dublu, facem lanț de 2, încă un picioruș dublu și asta este dosul, deci lucrăm, după cum observi, astea mai ești în afară, iar ăsta e mai înăuntru. Tot ce ești în afară facem pe după el prin față, ce e înăuntru facem ochiul de sus. Iar acum am ajuns la colț și aici facem un picioruș dublu pentru că suntem pe dos, lanț de 2 și facem încă un picioruș dublu și continuăm ca până aici. Iar pe dos facem așa și pe față facem așa. Sper să vă fie de folos și sper că am explicat clar. Mă bucur că v-am putut oferi această informație și chiar mi-aș dori foarte tare să-mi puneți poze dacă îl faceți. Vă pup, pa, pa!